Haideți să vedem cum se programează valva de comandă a unei stații de dedurizare BlueSoft. După ce ați legat-o la apă, așa cum vă povesteam, vă mai arăt o dată. Intrările sunt marcate și cu săgeți, precum și apar și în manual, în schema de montaj. Intrarea se face prin laterală sau prin spate, în funcție de cum alegeți să poziționați dopul. Ieșirea se face în partea opusă, tot așa marcată de o săgeată. Tot timpul ieșirea va fi pe partea cu senzorul care măsoară apa tratată. Este un debitmetru. Înăuntru, în interiorul bypassului se află o elice albă cu magneți care prin rotire transmite impulsuri și în felul ăsta valva înregistrează consumul de apă și astfel știe când trebuie să se regenereze, să-și regenereze rășina. Bun. Să nu uităm de legarea la canalizare. Foarte important să folosim și un colier pentru protecție, pentru a evita orice accident. Și ce nu am specificat, foarte important, legarea la canalizare, conexiunea la canalizare, de fapt, să fie astfel încât apa să ajungă în canalizare gravitațională. Niciodată să nu legăm canalizarea mai sus de nivelul dedurizatorului. Bun. Se presupune că ați ajuns cu dedurizatorul conectat la apă, l-ați pus pe poziție, l-ați încărcat cu un sac de sare, ați pus 4-5 litri de apă pentru început, pentru a avea pregătită o oarecare cantitate de saramură pentru prima regenerare. Da? Ați măsurat duritatea. Într-un alt videoclip o să vă arăt cum se face și testul de duritate cu titrant. Bypassul, foarte important. Stațiile de dedurizare vin cu bypass încorporat, cel puțin stațiile BlueSoft. Ele pot fi de mai multe modele, cu 1 sau 2 robineți. În cazul acesta avem o valvă cu conexiune de un țol și bypassul este cu un singur robinet. Aveți mai multe poziții care sunt marcate aici la bază și un indicator care indică poziționarea bypassului. Pentru o dedurizare completă a apei, tot timpul bypassul va fi poziționat pe in-serve, de la în serviciu, in-service în engleză. Mai aveți niște gradații, 1, 2, 3, 4. În funcție de ce gradație alegeți, se poate face un amestec între apa tratată și apa netratată, astfel încât, dacă nu vă convine o apă dedurizată la maxim cu 0,1 grade germane, în felul ăsta se poate face un amestec, ca apa, de exemplu, pe poziția 1, apa va avea în jur de 4-5 grade germane la ieșirea din dedurizator. Urmând pe poziția 2, duritatea să crească undeva la 7-8 și tot așa. Rezultatele obținute sunt direct influențate și de duritatea apei de intrare, precum și de consum și de presiunea apei din instalația dumneavoastră. Să trecem la programare. De dragul exemplului, o să considerăm că programăm o stație de dedurizare cu 25 de litri de rășină și cu o duritate de 25 de grade germane. Se conectează valva de comandă la curent, prin alimentatorul inclus. În lateral aveți o mufă de curent cu jack care se conectează. La prima pornire, valva posibil să vă facă o autocitire. În felul ăsta se va auzi un buzit și se va poziționa pe toate circuitele de deschidere a sistemelor. După cum se vede, tastatura este blocată prin indicarea cheiței pe ecran. Pentru deblocarea tastaturii se țin apăsate cele două săgeți simultan. În momentul în care s-a auzit piuitul,
înseamnă că tastatura este deblocată. Vom începe prin a seta ceasul. Este foarte important să-i spunem stației de dedurizare cât este timpul real, pentru că ea să funcționeze în funcție de programul și de obiceiurile noastre. Da? Intrăm în meniu cu primul buton, ne apare ceasul. Pentru a seta ceasul apăsăm tot primul buton și vom observa că orele încep să clipească. O să spunem că acum este ora 13 și 20. Da? Cu săgețile poziționăm cursorul când ajungem la valoarea dorită, confirmăm tot cu primul buton din partea stângă. Dacă navigăm de meniu în jos cu săgeată, ajungem la următorul parametru A liniuță 01. Aici se setează tipul de regenerare. A01 este regenerarea volumetrică întârziată. Asta înseamnă că dedurizatorul va aștepta să se împlinească cantitatea de apă setată de dumneavoastră între regenerări. Când acesta se va consuma, va aștepta o anumită oră, tot de dumneavoastră stabilită, pentru a se regenera. Este modul prin care vă recomand să-l folosiți, stațiile de dedurizare. Mai există modurile cu regenerare imediată, A02, A03 și A04, moduri care nu vi le recomand, cel puțin nu pentru stațiile de dedurizare tip cabinet. Da? O să lăsăm setat pe A01, confirmăm cu primul buton, dacă este necesar, trecem mai jos. La acest parametru, HU01 va rămâne tot așa setat din fabrică, de aici se pot seta unitățile de măsură în care se afișeze valori valva. Noi îl lăsăm în metri cubi, este o unitate de măsură foarte des folosită în România și preferăm să lăsăm așa. Aici, valva vine setată din fabrică pe ora 2. Este ora la care se va întâmpla procesul de regenerare a mediului filtrant. Dacă doriți să-l modificați, la fel ca și ceasul, se apasă pe primul buton, încep să clipească orele, îl putem pune la ora 3 și 5 minute, să spunem. Confirmăm din nou cu primul buton. În momentul ăsta, stația știe că va trebui să aștepte ora 3 și 5 minute pentru a porni procesul de regenerare. Mai departe. Aici ajungem la volumul de apă setat între regenerări. Din fabrică, valva vine setată pe 10 metri cubi. Volumul de apă între regenerări îl stabilim noi în funcție de cantitatea rășinii și duritatea apei de intrare. Așa cum am spus, de dragul exemplului, vom seta stația de dedurizare pentru o capacitate de 25 de litri de rășină și 25 de grade germane. Cum se face calculul? Noi înmulțim cantitatea de rășină cu factorul 3 și ne dă o valoare de 75, pe care o împărțim la valoarea exprimată în grade germane a durității. Astfel, 75 împărțit la 25 dă 3 și va trebui să setăm dedurizatorul la 3 metri cubi. O să las în descrierea acestui videoclip și formula de calcul. Bun, dacă stăm prea mult, stația își blochează automat tastatura pentru a evita accidentele. Da? Deblocăm din nou cu cele două săgeți. Intrăm în meniu, ne apare cheia de service și mergem la cei 10 metri cub. Da? Setăm la 3. Pentru a coborî mai repede valoarea, puteți să țineți apăsat mai lung pe buton și o să vedeți că se vor schimba mult mai repede valorile. Ok. Confirmăm din nou cu primul buton
Mergem mai departe. Aici urmează timpii fazelor de regenerare. Da? În general găsiți indicat în funcție de fiecare model în manualul stației de deduzare timpii care trebuie setați pentru fazele de regenerare. Clătirea, absorpția de saramură, reumplerea vasului de sare cu apă pentru pregătirea saramurii și clătirea. Un alt parametru care trebuie modificat este H sau funcția Holiday. Da? Ce presupune acest parametru este că noi recomandăm setarea lui la 14 D, care înseamnă days din engleză, 14 zile. Asta înseamnă că dacă dumneavoastră sunteți plecat de acasă și nu există consum, automat stația nu își va face nici regenerare. Totuși, dacă nu se întâmplă nicio regenerare în 14 zile, stația de dedurizare își va declanșa automat o regenerare de control pentru igienizarea mediului filtrant a rășinii. În felul ăsta vă protejează împotriva riscului de a dezvolta bacterii în patul de rășină. Trecem mai departe. Este ultimul parametru din meniu. El vine setat pe B01 și recomand să lăsați așa. În general, la acest parametru nu umblăm decât în momentul în care avem două sau mai multe echipamente cu aceeași valvă de comandă care pot fi legate între ele printr-un cablu de comunicare. Da? Pentru a ieși din meniu, apăsăm pe al doilea buton și ne întoarcem la ecranul de bază. În funcție de modelul de valvă, pot să existe sau nu aceste liniuțe care urcă pe verticală, vă arată că stația de dedurizare este în funcțiune. Pe ecran o să se afișeze mai multe informații. Volumul de apă între regenerări, acum arată 0,00. Asta este consumul instantaneu, adică în momentul de față nu trece apă prin ea. Dacă ar exista un robinet deschis, undeva ar arăta o valoare. Aceasta este ora, timpul curent, timpul setat de noi și 3 metri cubi, valoarea până la următoarea regenerare. Cam asta a fost. Vă doresc multă baftă și să ne auzim cu bine și nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe informații despre sistemele de filtrare și tratare a apei. Salutare!